adresele voastre legale, în amplia sfinția voastră, distinse oficialități, doamnelor și domnilor. Ne aflăm într-un loc de maximă importanță istorică pentru noi, pentru români și, de asemenea, o mare sărbătoare pentru întreaga România și, mai deosebit, pentru Alba Iulia. Îi dau cuvântul domnului primar al municipiului Alba Iulia, Mircea Barba. Am dorit să vă mulțumim pentru că a fost întotdeauna alături în atingerea dezideratelor nobile ale acestei țări. Prin grația și cu nevoința majestății voastre, în mod constant și cu nesigurată de mine, ați reușit că, într-o perioadă plină de reîntrebere, într-o democrație tânără, plină de emoții de femeie, să redați țării și românilor mândria și sentimentul unic de a aparține iubirea locului. Generozitatea, simbolurile casei legale, au contribuit la păstrarea cursului firesc al vieții istorice și patrimoniului ancestral din orașul Unirii și au conferit un viitor solid. Nădăjduim că acest exercițiu de aducere aminte a evenimentelor ce s-au petrecut în urmă cu 90 de ani la Alba Iulia reprezintă, cu voia majestății voastre, un gest de prețuire pentru majestatea voastră în calitate de garant al neamului românesc și, în bună măsură, pentru toți românii. Îl invităm la microfon pe înaltă sfinția sa Irineu, arhiepiscopul Alba Iuliei. Altețele voastre legale, onorate oficialități, dragi românătății, la Alba Iulia, cetate străveche a Dacei Romane și a gloriei lui Mihai Viteazu. Și aici, astăzi, 15 octombrie 1922, ne-am încoronat eu și scumpa mea soție, mama, părtașa bucuriilor și suferințelor mele și ale țării. Aceasta a avut loc la Alba Iulia. A fost ales acest oraș unde bratii noștri înaintași au biruit vitregii seculare și au păstrat tezaurul de credință drept mai doar, să privim țintă spre regele Ferdinand și spre regina Maria, care reprezintă pentru noi o pildă de patriotism creator și de ciundem în același timp de a apăra adevărurile sfinte și drepturile tăinirii noastre neîntrerupte pe vatra strămoșilor daco-romani, care aici, în Transilvania, și-au avut inima. Fie ca bunul Dumnezeu să binecuvinteze țara noastră și poporul nostru cel binecredincios.